Sunt mare pentru cei care mă ascultă, sunt mic pentru cei care nu mă ascultă și sunt de nimic pentru cei care mă ocolesc. Sunt cuvintele prin care se descria Părintele Arhimandrit Teofil Părăian, marele duhovnic nevăzător din naștere, dar binecuvântat de Dumnezeu, cu o vedere duhovnicească deosebită, care a devenit luminător pentru mii de credincioși, clerici și ierarhi. De la trecerea sa la Domnul s-au împlinit astăzi 11 ani. Părintele Teofil s-a născut în data de 3 martie 1929 în satul Topârcea, din apropierea Sibiului, primind la botez numele Ioan. S-a născut fără vedere, motiv pentru care urmează cursurile unei școli primare pentru nevăzători la Cluj-Napoca. Își continuă cursurile la o școală de nevăzători la Timișoara între anii 1942-1943, iar până în 1948 urmează tot la Timișoara cursurile liceale într-un liceu teoretic pentru văzători. Preocuparea pentru viața religioasă îl determină să urmeze cursurile Facultății de Teologie din Sibiu între anii 1948-1952, iar în data de 1 aprilie 1953 ia hotărârea de a intra în obștea mănăstirii Brâncoveanu de la Sâmbăta de Sus. După 4 luni este călugărit în praznicul Adormirii Maicii Domnului și primește numele Teofil. La 7 ani de la călugărie, tot de praznicul Adormirii Maicii Domnului, Părintele Teofil este hirotonit diacon, iar în data de 13 mai 1983 este hirotonit preot de mitropolitul Antonie Plămădeală. Tot atunci primește și hirotesia întru duhovnic. Cuvântările Părintelui Teofil au pătruns la sufletul tuturor ascultătorilor. Și am observat că de fiecare dată, la orice comemorare pe care am făcut-o, foarte mulți dintre ucenicii săi și mai ales a doua generație a ucenicilor săi au venit să-i aducă cinstire și rugăciune la mormântul său. Asta însemnează că acele cuvântări pe care le mai auzim mereu reluate și la televiziune și la radio Trinitas purtau un duh special, o modalitate de a coborâ înălțimea teologiei la nivelul de percepere a sufletului sau a minții ascultătorului. Era încălzită în iubirea aceasta pe care o transmitea tuturora și prin invocare, prin intonație, dar mai ales prin modul foarte clar și răspicat prin care el încerca să explice sau să aducă la nivelul de percepere a minții ascultătorilor. Fizic, l-aș descrie pe părintele ca un călugăr rumen cu părul alb, cu niște plete nu foarte lungi, albe, pe chipul căruia puteai să citești multă lumină și înțelepciune. Iar din punct de vedere al profilului spiritual, duhovnicesc, sufletesc, părintele a fost un om robust, un om hotărât, un om cu multă credință și un om al bucuriei. Părintele se bucura să împărtășească bucurie, se bucura să se poată bucura, se bucura să fie în legătură cu Dumnezeu, pe care îl vedea ca și tată, și acest profil spiritual, dacă vrem acum, al lui Dumnezeu, îl transmitea tuturor, spunând că Dumnezeu este tată, că ne iubește, că ne cheamă, că ne primește, că ne zâmbește. Acest lucru plecând de la versetul 6 din Psalmul 20, în traducerea Bibliei Patriarhului Nicodim Munteanu, și atunci părintele ne chema și pe noi să-i zâmbim lui Dumnezeu. Pot să mărturisesc că încă de la început și din primele întâlniri, urmând în timp să mă și spovedesc, să-mi fie duhovnic Părintele Teofil, l-am receptat pe părintele ca fiind un reper luminos și sigur pe calea credinței, realmente un om care împărtășea bucuria și certitudinea credinței. Acest lucru m-a impresionat chiar de prima dată, de la prima întâlnire, prezența părintelui, prezența
luminoasă și paradoxal, el nefiind văzător, deci nevăzând lumina fizică, era inundat de o lumină spirituală, exprima practic o bucurie și mai ales certitudinea unei căi asumate. Părintele Teofil a fost realmente acel om, o persoană concretă, care întrupa ceea ce ține de spiritualitatea ortodoxă. Am resimțit acest lucru încă dintr-un început. Mă rog lui Dumnezeu să vă dea gânduri bune, să vă dea bucuriile pe care le-am avut eu și le am eu de pe urma rugăciunii pe care o fac, să ne gândim și la rugăciunea mâinilor, care este munca, să folosim toate mijloacele pe care le avem pentru îmbunătățirea noastră sufletească și să facem din pământ cer, să facem loc lui Dumnezeu în sufletul nostru, să avem cerul cel de pe pământ în inima noastră și atunci va fi mai bine și în lumea asta și va fi mai bine și de noi. Duhul Sfânt să vină peste noi și puterea celui preanalt să ne umbrească și același Duh Sfânt să lucreze împreună cu noi în toate zilele vieții noastre pentru rugăciunile preasfintei născătoare de Dumnezeu și ale tuturor sfinților. Amin. Părintele Arhimandrit Teofil Părăian a trecut la Domnul în data de 29 octombrie 2009.